Salut! În cele ce urmează voi prezenta stația de alimentare reîncărcabilă sau generatorul solar Criano C9 PS1800. Stația de alimentare furnizează până la 1800 de W, un curent alternativ de 230 de V de cea mai bună calitate, care este produs de un invertor cu sinusoidă pură, dar și numeroase opțiuni de curent continuu, de 12 V sau prin porturile USB-A și USB-C. Bateria litiu-fier fosfat care se află la baza acestui aparat este sigură și foarte durabilă, durata de viață estimată fiind de peste 2500 de cicluri de reîncărcare. Pe panoul frontal se află conectorii, afișajul color și butoanele care controlează oprirea și pornirea stației, a invertorului de 230 de V și a modulului care gestionează ieșirile de curent continuu. Pe display sunt afișate informații legate de puterea furnizată, prizele active, nivelul de încărcare al bateriei, durata pentru care poate să mai alimenteze consumatorii actuali, puterea absorbită la încărcare sau codurile de eroare. Carcasa este realizată dintr-un material plastic solid de bună calitate. Picioarele cu pernuțe antialunecare din silicon. Grilele de ventilație sunt poziționate în părțile laterale. Mânerul are o formă ergonomică, aparatul fiind ușor de transportat. Partea din spate a stației de alimentare se află o lampă LED cu două trepte de intensitate și funcție SOS. Stația de încărcare poate fi utilizată la camping sau pentru alimentarea unei game variate de consumatori portabili, așa cum veți putea vedea în următoarele exemple. Consumatori simpli precum un espresor de cafea, consumatori electronici sensibili, cum sunt telefoanele, dronele sau calculatoarele portabile, consumatori destinați alimentării de la prizele de 12 V auto, încărcarea acumulatorilor pentru sculele electrice sau scule electrice profesionale cu alimentarea la 230 de V. Chiar și aparate mari consumatoare de energie, cum sunt aparatele de încălzit sau aparatele pentru gătit. Stația este de asemenea foarte flexibilă și în privința surselor de încărcare, putându-se încărca de la rețea, cu ajutorul alimentatorului inclus în setul de livrare, iar viteza de încărcare se poate dubla prin adăugarea unei al doilea încărcător. De la priza auto de 12 sau 24 de V, însă, probabil că cea mai utilă dintre tipurile de încărcare este cea solară. Stația poate să fie încărcată de la 1 sau 2 șiruri formate din orice fel de panouri solare, care trebuie să furnizeze între 12 și 30 de V pentru fiecare șir, sau panourile portabile, cum sunt Criano C9 PS100W sau PS220W. Acesta este un panou portabil Criano C9 PS100W cu puterea maximă de 100 de W.